Târziu mi-am dat seama că atunci când eu frământ lutul, îmi frământ și sufletul. Târziu mi-am dat seama că acel boț de lut pe care l-am extras de acolo de jos s-ar putea să fie și sunt strămoșii mei. Daniel Leș este olar și artist ceramist din Maramureș. Cunoscut pentru ceramica figurativă inspirată din lumea satului, este unul dintre puținii meșteri care încă duc mai departe tradiția olăritului românesc prin ateliere și povești spuse în lut. Și pe măsură ce ne lăsăm acolo frământați în căucul palmei lui Dumnezeu, avem toate șansele să devenim vase de cinste. Când modelezi un vas, simți că modelezi și destinul tău. Moartea este cel mai frumos lucru care ți se poate întâmpla în viața asta. Dacă ești împăcat cu Dumnezeu și cu tine, de ce n-ai trăit viața asta cu bucurie tot timpul? Pentru că ți-am făcut-o atât de frumoasă. Cred că vom fi trași la răspundere de ce nu ne-am bucurat mai mult. Oricâte religii, cât de frumoase ar fi ele, nu mai am timp în 2 vieți să le studiez, așa că rămân la bunicii mei, la strămoșii mei care mi-au spus pe aci drum. Și îmi place tare mult pe drumul ăsta. Am o singură credință. Hristos a înviat. Și eu voi învia dacă cred acest lucru. Nu trebuie să fim, scoatem toată ziua steagurile, să ne dăm grozav că suntem cei mai mari patrioți. Așa ești patriot. Cumpărând de la cel țăran, obosit, cu palmele crăpate, cu fața brăzdată de ani care au trecut peste el și vine să se aducă în fața ta cele mai bune bucate. Era spectacol când ne punea în carul cu fân, mă punea acolo în acel car care mirosea dumnezeiește și el mergea în fața bivurilor și cânta cu pricezne. Și eu eram suspendat între rai și pământ și țineam în brațe un ulcior, să nu cadă ulciorul din car. Așa cum este lutul în mâna olarului, așa sunt viețile noastre în mâna marilor, da, Dumnezeu. Îți mulțumesc că ești aici și te felicit pentru interesul și căutările tale. 60% dintre oameni care se uită la acest canal încă nu sunt abonați și vreau să știi că împreună cu echipa mea facem tot ceea ce ne stă nouă în putință pentru a aduce aici în fața ta printre cei mai valoroși oameni din această frumoasă țară România. Dragii noștri prieteni, bine v-am găsit. Suntem astăzi alături de un om care leagă satul românesc, autenticitatea acestui popor de Dumnezeu. Daniel Leș trăiește în Maramureș, în Baia Sprie, în Casa Olarului. El este Casa Olarului, reprezentarea acestei meșteșugiri vechi românești, acestui meșteșug care de fapt a zidit suflete de oameni. Olăritul nu este pentru oricine, dar este pentru cei care vor să se adâncească înăuntru lor, care vor să se cunoască, să ajungă în acea introspecție și contemplare interioară care să-l ducă pe om mai aproape de sămânța lui divină. Daniel este un om cu un enorm, este un munte de bun simț, este un om care trudește la binele unei comunități care dorește să o facă acolo în Maramureș și cu toții astăzi putem să vedem misiunea, drumul și cauza pentru care face el ceea ce face. Pentru că știm cu toții din trecut, din mărturiile multor sfinți părinți și din filocaliști, din multe alte cărți, cum e Patericul egiptean, creștin și așa mai departe, oameni care aveau o cauză și cu aia dormeau, cu aia se trezeau, cu aia munceau și toată viața era rânduită în jurul acestei cauze. Cauza îl ține pe om viu, îl ține într-o forță vitală, îl ține sănătos. Iar cu toții dintre noi, cu siguranță, avem momente când se întrezărește această lumină și cauza începe să apară. O cauză mai mare decât noi înșine, de exemplu, japonezii, acest popor vechi, au Ikigai-ul, care prin acea cauză ei trăiesc mai mult decât alte popoare. S-a dovedit în istorie că acea cauză de fapt ține elementele înăuntru nostru și mintea lui Dumnezeu înăuntru nostru, încât să ne țină vie amintirea de el prin cauza pe care noi o facem. Iar Daniel Leș face acest drum, această cruce pe care și-a pus-o în spinare și fizică în acele teatre pe care le face foarte frumoase în mai multe orașe din țară, cât și de asemenea una spirituală, pentru că se responsabilizează să ducă o muncă în spate. Daniel, este o onoare că te avem aici alături de noi și îți mulțumesc că ai reușit să vii din îndepărtata zonă maramureșeană până aici la capitală. Ești un om foarte blând și ești un om foarte bun și pentru asta îți mulțumesc. Mulțumesc că ați avut încredere în mine. Mulțumesc că m-ați primit în casa voastră și m-ați cinstit cu tihna asta pe care o simt ca și în Maramureș. Mi se întâmplă rar să vin în București, de multe ori îmi rămâne sufletul așa lipit de Maramureș și trebuie să am un timp de răgaz ca să-mi adun gândurile, să vină gândurile toate de la metrou sau din trafic să-mi vină.
E frumos ceea ce ai spus despre toată compoziția asta cerească în care facem și noi parte. Eu sunt Daniel Leș, cel care face oale, cu truda mea în continuare, cu neputințele mele. N-aș vrea să-i facem pe ascultători să vadă așa o aură în jurul nostru. Sunt un om care caut să fiu pe drumul meu, să rămân pe drumul meu. Și ceea ce fac și ca o datorie de a duce mai departe o tradiție care mi-a dat-o tata și pe care vreau să o dau mai departe copiilor și nepoților mei. Dar aceste lucruri din străbuni pe care tu le aduci la suprafață și tu ești exemplu, ești așa un ultim dac al acestei nații, ce este în tine sau vezi că a apărut sau ce este înăuntru tău de te face să continui lucrurile străbune? N-aș spune că sunt un ultim dac, sunt foarte mulți daci liberi acolo la mine în Maramureș, numai că ei n-au avut parte să-i cunoască lumea așa cum am avut eu. Mi-a suflat oarecum vântul succesului în pânze și am ajuns la capitală, la București, cu niște expoziții. Bine, ai ajuns și în Coreea de Sud, ai ajuns și în New York, ai ajuns și în reclame foarte mari de la brandurile din lume, adică ești lansat pe piață. Da. Dacă sunt ceea ce sunt acum, sunt și datorită, în primul rând, datorită lui Dumnezeu și datorită doamnei mele, Dana, care este acasă acum și e cea care se ocupă cu rânduiala să meargă lucrurile bine. Atunci când pe roata olarului se făurește un vas, trece prin mai multe etape. Trece printr-o etapă de frământare, de smulgere de acolo de jos, de la 2-3 metri. Acel lut vine cu mai multe impurități care trebuie să curățat, frământat, după aceea pus pe roata olarului, se făurește și în cele din urmă va trece ultima probă, care e proba focului. Acum, în ecuația asta... Asta e de ordin inițiatic. Da, în ecuația asta a mea, a vieții mele, nu știu exact unde mă aflu, dar am oare siguranță, sunt în atelier. Așa că trebuie să aveți răbdare cu mine și dacă mai vedeți impurități pe aici pe acolo, să știți că sunt om și caut să le elimin. Nu știu în lutul ăsta vieții mele ce mai trebuie scos afară, dar știu că mai trebuie să iasă probabil lăcomie, mai trebuie să iasă invidie, mai trebuie să iasă slavă deșartă și pe măsură ce ne lăsăm acolo frământați în căucul palmei lui Dumnezeu, avem toate șansele să devenim vase de cinste la sfârșit când vom trece prin acea ultimă probă, prin proba focului. Pentru că toate vasele astea intră oarecum în cuptor și focul este cel care spune dacă într-adevăr acel vas a reușit. Observ că cumva intuitiv azi noapte scriam la aceste întrebări care urmează pentru tine și cumva ți-ai pregătit, poate intuitiv și perceptiv, drumul să răspunzi la ele, pentru că sunt legate de ceea ce ai început să spui. Deci cumva acest ritual sufletesc pe care tu îl faci, scoțând lutul, modelând lutul, care e legătura lui cu șlefuirea sufletească? Târziu mi-am dat seama că atunci când eu frământ lutul, îmi frământ și sufletul. Târziu mi-am dat seama că acel boț de lut pe care l-am extras de acolo de jos s-ar putea să fie strămoșii mei contopiți și sunt strămoșii mei contopiți acolo. Și atunci cu smerenie te apleci asupra lui și știi că ții în mână un bulgăre de lut care face parte din România asta. Și acel bulgăre de lut în mintea mea deja se creionează și eu văd acel vas finalizat, prin credință, bineînțeles. Și apoi își urmează etapele. Dacă m-ați vedea atunci când sapă acea groapă adâncă și smulg de acolo lutul la suprafață și scot cu gălețile, poate că unii dintre privitorii și ascultătorii ne-ar spune ce poți să faci din acești bulgări de lut care au și impurități. Dar olarul știe. Și am înțeles un lucru foarte important în viața mea, acea poveste care este scrisă în cărțile care se citesc ușor și se înțeleg greu, în Sfintele Cărți. Acolo este un episod foarte interesant când bunul Dumnezeu îl provoacă pe acel învățat al vremurilor, pe acel profet, pe Ieremia, îl provoacă să se ducă în casa unui olar. Dar ce spune acolo în acel text, dacă nu greșesc, zice, pogoară-te în casa olarului și acolo să te fac să auzi vocea mea. Foarte interesant că Dumnezeu câteodată vrea să ne scoată din confortul vieții noastre și să ne ducă într-o altă zonă ca să ne învețe ceva. Pentru că stând prea mult în ceea ce ți-ai făcut, deja devine o rutină.
Și atunci ce face Dumnezeu? Îl scoate pe acest profet și zice, du-te în casa olarului, pogoară-te. A te pogorâ mai înseamnă și a te smeri, să te duci în casa unui olar, să te pogori acolo unde e multă tină. Pe vremuri ei aveau atelierele lângă Prâul Chedron, de acolo scoteau lutul și era multă tină. Și ai spune, domnule, în casele tăbăcarilor, ale olarilor, e o meserie cam murdară, ar zice unii. Dar când ajunge Ieremia la cel olar, care de fapt el tace, nu vorbește, decât făurește pe roată un vas. Și vede că... Aia era vorba. Da. Și vede că acel boț de lut care este bine strâns și centrat, încet crește și devine frumos. Dar se întâmplă ceva interesant acolo, că acel vas care în mod normal trebuie să izbutească în mâna unui olar iscusit, se dezechilibrează și se deformează și cade. Și nu știu în ce fel i-o fi vorbit Dumnezeu lui Ieremia, dar prin aceste imagini câteodată Dumnezeu poate să ne vorbească. Dacă avem ochi să vedem. Și spune că acel olar era foarte sigur pe munca lui, a luat din nou acel bulgăre de lut, l-a mai frământat odată și l-a pus din nou pe roată. Și a făcut și a făurit din el un vas cum lui a plăcut. A mai făcut un alt vas. Acum, dacă noi înțelegem acest text și ne gândim că fiecare avem parte de frământări. Dacă vasul vieții mele... Și de provocări. Poate n-ai izbutit până la 24 de ani, că am fost un rebel și nu mi-am ascultat părinții și am plecat de acasă și am căutat libertatea sub orice formă, mai există o frământare, mai există o mână care mai poate să apese și să reforească acel vas. Și atunci în mintea lui Ieremia vine Dumnezeu și spune, oare nu pot să fac și eu cu voi la fel, cum a făcut acel olar? Așa cum este lutul în mâna olarului, așa sunt viețile noastre în mâna marelui olar, Dumnezeu. Așa că, uitându-mă la această imagine, îmi dau seama că eu sunt în atelier. Nu o să pot să spun în ce fază mă aflu, dacă sunt la frământat, dacă sunt pe roată sau dacă sunt la șlefuit, dar am această siguranță că sunt în atenția lui, sunt în atelier. Și la mine, eu am o deviză, orice bulgăre de lut care intră în atelierul meu trebuie să iasă transformat. Și când îl duc acolo, își așteaptă rândul până o să iasă transformat, fiind vase de cinste pe care, așa cum spuneați, le împart în toată lumea, să vorbească despre dacii mei din Maramureș, acele forme scrafitate și acele forme de vase, ulcioare, carafe, ulcioare de apă, ulcioare de nuntă, toate care au avut o întrebuințare și au fost în armonie cu cumințenia satului și cu acea rânduială. Eu le duc să le arăt la Coreen, le duc la New York, le duc la Paris și le spun despre tradiția mea din Maramureș. De aceea pot să mă numesc un dac liber, dar ar fi foarte mulți alți daci care își fac datoria așa cum trebuie. Într-adevăr, tu ai atins o culme, pentru că probabil ai avut și deznădăjduiri în trecut care te-au încercat, că încercările sunt date celor puternici ca să treacă peste ele. Care au fost momentele alea când erai între agonie și extază, cum spunea Michelangelo, între două lume, adică ce să alegi lumea mundană sau să alegi lumea înduhovnicitoare a sufletului? Înainte să aleg eu, cineva m-a ales pe mine. Chiar dacă acel cineva, eu nu-l cunoșteam și eram împotriva lui, acea pace, acea lumină, acel Dumnezeu, el mă cunoștea deja și el a fost cel care s-a aplecat și m-a smuls murdărindu-se cu mine și spunând, din acest boț de lut numit Dan Leșo trebuie să fac un vas. Care se golească pe el însuși ca să intru eu, probabil a spus. Asta este o mare provocare și astăzi. Sunt implicat acum într-un proiect interesant aici la voi la București, la un concert de colinzi care o să fie preajma sărbătorilor, unde am fost provocat de regizorul care orchestrează atelierele și acele spații conceptuale care o să transmită o idee. Și mi-a dat o provocare interesantă, mi-a spus, fă 30 de vase, oale de diferite forme, mai strâmbe, mai să se vadă urma degetelor și apoi pe toate găurește-le din interior spre exterior să vadă așa ca și niște bube care sunt acolo. Și am spus, da, spune-mi și mie ce vrei să faci, că eu înțeleg ceva din conceptul ăsta. N-aș vrea să dezvălui toată structura, dar m-a provocat când mi-a spus acele vase vor lumina dinăuntru, de multe ori prin neputințele noastre luminează Mântuitorul Hristos. Așa că dacă oricâte neputințe am avea, să nu ne concentrăm pe ele, să ne gândim că prin acele găuri
va ieși lumina din noi. Dacă Adică suntem în timpul- înduhovniciți. Dacă suntem înduhovniciți prin provocările alea, începe să iasă lumina prin Exact. care noi trecem. Așa că dacă am trecut și dacă ați trecut, stimați privitori, prin încercări, lăsați-le acolo, că Dumnezeu știe ce să facă cu ele. Le transformă în lumină și pe ele. Deci cumva cred că pune 10 universități de cultură și de știință într-o provocare pe care El ne-o dă. Da, eu cred foarte mult în oamenii blânzi, în oamenii care iubesc, în oamenii care spun că religia lor este iubirea și dragostea. Și credința... Aici ai unit toate religiile, de fapt. Da, n-aș vrea să fiu eu cel care să decid în direcția lor. Dumnezeu este cel care vede și iubește și iartă. Eu mă căznesc pe această cale a ortodoxiei, îmi place foarte mult și oricâte religii, cât de frumoase ar fi ele, nu mai am timp în 2 vieți să le studiez, așa că rămân la bunicii mei, la strămoșii mei care mi-au spus pe aici drumul. Și îmi place tare mult pe drumul ăsta. Am o singură credință. Hristos a înviat. Și eu voi învia dacă cred acest lucru. Cu cât patos ai spus asta, adică s-a simțit în glasul tău altceva, altfel ai spus-o, ca și cum acea licărire divină te-a scurt-circuitat instant și ai spus-o pe un alt ton, pe un alt ritm, adică nivelul de oratorie a crescut instant când ai trăit și ai spus asta. Și din afară spun că se vede, sau așa cum ai spus-o tu adineauri, a fost foarte pătrunzător de fapt pentru mine sau pentru oamenii care văd acest lucru. Suntem vase de lut purtători de Hristos. Am văzut în țările sud-americane, erau reprezentări ale unor pahare, ale unor cupe, este unul și în spatele tău, oamenii îl pot vedea, este unul argintiu, e o cupă simplă. Și cupele de fapt erau reprezentarea omului, care e un fel de pocal, să spun, da? Religios și potir, da. Și reprezentarea metaforică era că omul are nevoie să se golească de egoul și de mândria și adică acțiunile astea care le face împotriva însuflețirii sale, încât Duhul adevărat, cel sfânt și sacru, să intre acolo și să poată să înleznească, să fie lichidul care ține sau care locuiește în cupa aceea, în potirul acesta. Și tot ceea ce ai descris mai devreme este exact că prin vasul ăla de lut care este gol, poate că tu faci reprezentarea unei ființe care de fapt are șansa ca potențial să se golească pe ea însă, și în timp ce tu faci tabele și înveți pe oameni să facă ceramică, să facă aceste vase de lut, și în același timp și ei, după ce iau vasul acasă, să se uite la el ca și cum ei au nevoie să se golească ca Duhul cel însuflețit să intre. Le predai, le spui despre lucrurile acestea? Sau cum îi faci să ajungă pe ei acolo? Această stare pe care noi o vom trăi și o trăim, în termeni teologii se cheamă metanoia, înnoirea minții, ai pomenit de Ikigai-ul, de acel om care realizează că e mai mult decât un simplu muritor. Ce fac eu în taberele mele de olărit? Nu fac mai mult decât să vă pun o piedică dacă veți veni acolo, să-i împiedic pe oameni. Bine. Și să le spun fără digital, în primul mai rând. opriți-vă un pic, măcar o săptămână, să simțiți lutul ăla sub tălpi și în mâini, cum ia formă, să te joci ca un copil. Noi învățăm să ne jucăm acolo și aș putea spune că a devenit meseria asta așa și o formă de terapie prin muncă. Noi am fost creați să fim în armonie cu natura, cu locul, cu spațiul, cu pământul, cu iarba de sub tălpi, și acești oameni care vin oarecum pe fondul ăsta de stres, birou, trafic, se opresc o săptămână și se joacă ca niște copii. Nu poți să înveți o meserie într-o săptămână, dar poți să-ți dai drumul la copilul din tine să zburde. Să ajungi să făurești vase, căni mai mici, mai mari, pe urmă să învățăm să le pictăm, să le băgăm la ars. Toate astea oarecum fac parte și din procesul frământării propriului tău vas. Și înțelegi niște aspecte importante ale noastre, ca și compozit, că și noi avem nevoie de aceste mângâieri și din când în când n-aș greși dacă spun mai trebuie să facem lucruri și cu mâinile. Este o necesitate spirituală să faci lucruri cu mâinile. Să sapi în grădină, să modelezi, să coși, să cânti, să dansezi, să alergi. Lucruri care te simți viu, te aduc în starea ta de om.
Și mai ales că noi avem niște senzori în degete și când punem mâna, cum mai devreme că tu că frământ pâinea, tu frămânți lutul, Da. la fel simt și eu când fac cu mâinile, de exemplu, mâncare sau frământ cu ceva, senzorii care sunt prin sistemul nervos conduc faptul că, creierul produce o așteptare ca să mănânce ceea ce a gătit sau ca să folosească lutul pe care tu l-ai frământat și practic noi ne facem viitorul prin ceea ce noi modelăm cu mâinile și senzorii noștri se însănătoșesc, pentru că oamenii care se știe din trecut că aveau nevoie să se vindece de diverse situații, să spun, neurodegenerative, se apucau să facă ceva cu mâinile. Era o terapie foarte veche pe care au mai rămas astăzi pe la unii că mai spală vasele, de exemplu, și fac ceva cu mâna și terapia aia funcționează ca să conducă sistemul nervos și fotonii să ajungă în creier ca să se vindece creierul. Deci, practic, tu faci un fel de medicament pentru oameni, creezi un fel de medicament spiritual, dar cu mâinile lor proprii. Eu îmi cred doar locul de acolo și mediu. Nu vreau să mă erigez într-un atorștiutor. Ceea ce știu fac cu responsabilitate. Știu să o lăresc, știu să le arăt oamenilor viața simplă de la țară. Dacă vorbeam de acel sat românesc care ne salvează. Multă lume îmi spune, domnule, ce faci acolo? Tu salvezi un sat. Pentru că prin acele case pe care le-am salvat, unele din calea focului, altele să nu le ducă străinii în străinătate să facă mobilă din ele. Le pun pe tir, le pun pe tir și le iau. Nu vreau să par eu așa un mare deștept care salvează satul românesc. Satul românesc ne va salva pe noi. Dacă înțelegem acest adevăr, câtă cunoștință s-a încasetat în acele grinzi cioplite cu mâna, câtă istorie s-a amprentat acolo. În care scriau caietul familiei pe acele grinzi. Pe acele grinzi. Dar nu numai. Gândiți-vă că o casă de la 1700-1800, care a fost făcută după rânduială, când spun rânduială trebuie să mai explic, acele case au fost tăiate iarna pe lună plină, a fost tăiată copacul din pădure. Deci pe precepte astronomice și naturale. Așa. Și pe urmă le-au lăsat să stea la uscat și câte 20 de ani. Și o să spuneți acum în era asta progresistă, domnule, cum 20 de ani, că acum sunt tăiat din pădure, ai băgat prin uscător și o trecut. Nu, omul urmea acea rânduială cu mintea satului. Când se năștea copilul, ei aveau credința că acel copil va crește mare și va avea nevoie de o casă. Și atunci, în anul acela, mergea și tăiau lemnul și îl puneau deoparte. Treceau ani, lemnul se usca în mod natural, mai puneau deoparte și horinga, care trebuia să se învechească și încet strângeau piatra pentru casă și atunci când cei doi tineri ajungeau să se iau, să trăiască împreună, să se ducă la cununie, fata venea de acasă cu zestrea, cu acele fete de masă, țesături, perne, le puneau toate într-un car și mergeau prin tot satul să vadă lumea ce zestre are, cu 2 boi care a primit de la tată. Și astea sunt doinele vechi, de fapt, că s-au făcut foarte multe piese muzicale după doinele astea vechi. Da, bineînțeles, doinele noastre și câteodată horile cu noduri în gât, acolo e oarecum și suferința pe care noi am trăit-o și am purtat-o. Dar din suferință ies aceste perle pe care le vedeți peste tot, acei bătrâni care de fapt eu le spun sfinți, sunt niște sfinți care s-au deghizat în pensionari și sunt atât de cuminți, acei oameni cu 4 clase, care atunci când stai de vorbă cu ei te încarcă, pentru că ei încă mai cunosc această taină a comunicării, că ei înțeleg că atunci când stai cu ei la masă este prezent și Mântuitorul Hristos. Și atunci toate vorbele sunt, înduhovnicite. De acolo și cuvântul rostire, a vorbi cu rost. De multe ori vorbim, avem schimburi informaționale, dar uităm să ducem lucrurile de aici, să vorbim și cu sufletul. Am văzut că, adică prin tabele pe care le faci cu oamenii mai curajoși, faci niște acte de însănătoșire fizică, biologică, chimică, prin care îi duci pe oameni, sau bine le propui, de fapt că nu îi duci tu, dar le propui și ei mergeți iarna prin păduri, aproape dezbrăcați, ca să faceți întărirea vieții interioare, practic, prin acea răceală, adică mai face și băi la cop, că mai faceți băi în gheață. Da, au devenit popular modul ăsta de a te dezbrăca la rece. De a te vaccina să nu mai ai probleme împotriva virusilor.
Eu am făcut-o din curiozitate, nu am pornit eu curentul ăsta. Eu, un prieten de-a meu de aici din București, care mai vine, care am înțeles că a fost ucenicul lui Wim Hof și face aceste băi reci. Și am participat și eu să văd ce poate organismul meu. Și ai dus? Am dus, dar am văzut că în spate mă mână de fapt o criză de identitate. Eu vreau să-mi demonstrez mie încă ceva. Și nici asta nu e sănătos. Am făcut prea mult. Normal băile astea se fac până în 5 minute, 3 minute, 4 minute, 5 minute și le faci treptat. Tu ai stat 25. Am stat 25, dar nu vreau să spun la nimeni să facă chestia asta. E prea mult. Adică e interzis pentru oamenii care sunt nepregătiți. Interzis. Eu rezist un minut maxim, nu pot mai mult. Corpul tău poate foarte mult, dar nu vrem să-i dăm șocuri de genul ăsta și să nu ne ducem prea departe cu încăpățânarea, să fim moderați. Da, vin mulți oameni acolo, iarna, în februarie, de exemplu, când lacul este înghețat, tăiem copca acolo și intrăm în apă, așa, de 3, 4, 5 minute. Dar astea sunt tratamente încă de pe vremea Grecia, Imperiul Roman, sumerienii făceau băi în apă rece ca să-și îndrăvenească trupul. Deci, practic, și voi duceți și prin datinele străbune și prin poveștile pe care le spuneți și prin ritualurile acelea inițiate, cea de a sta și a vorbi despre treburile sufletești, prin mânuirea și frământarea lutului, de fapt, i-a ajutat și pe oameni fizic să-și redobândească energia și forța vitală. E la tot pasul energia lângă noi. Dacă ne descălțăm vara și călcăm acel pământ sub tălpi, după aceea simțim iarba, piatra și ajungem într-un loc unde acel loc a fost cosit manual și stăm și tragem aer în plămâni, vă dați seama câtă viață e acolo și ce mirosuri frumoase. A venit de la capătul lumii, a trimis Will Smith o echipă să facem un documentar despre ce credeți, despre cele mai frumoase mirosuri din lume. Și în urma unei povești de ale mele, cum... Actorul Will Smith, de el spune, o să vă punem un filmuleț. Așa, în urma unei povești pe care am povestit-o undeva cândva într-un podcast, cum mirosurile mă teleportează în copilărie, au încercat să redea o frântură din ce înseamnă Maramureșul meu frumos mirositor. La noi e specificul țării noastre că mirosul cel mai frumos este iarba cosită manual. Și atunci... La secerat. Exact, când coasa intră în iarbă și dezvoltă pustere de mirosuri. De ce? Pentru că noi încă mai avem acele plante medicinale în iarbă, ceea ce mulți nu le mai au. Uleiurile volatile din plante pe care noi le luăm prin mirosuri. Da, și bine, dacă cineva le lasă în apă, e apă tămăduitoare. Iarba noastră este împânzită de pustere de greieri, de cosaj, de tot felul de insecte care cântă, care mai frumos. Și uite, lucrurile astea simple care le avem la îndemână, nu trebuie decât să-i ducem pe oamenii în zona aia sufletească și să-i lăsăm. Nu trebuie să facem mult. Ei singuri trebuie să descopere. Nu trebuie... Copiii învață gustând, atingând și noi trebuie să reînvățăm acest joc al bătrânilor noștri. Chiar dacă unii mă consideră un ciudat, chiar și la mine în sat am discuții de genul ăsta, dom'le, ce se întâmplă că îl văd pe Dan cu pletele în vânt, mergând pe ulițele satului, dezbrăcați, aproape dezbrăcați. Cu un cârt de oameni în spatele lui, toți desculți, care vorbesc de vara, cei care vin acolo la tabere. Și mergem desculți până ajungem într-un loc în care putem să mirosim acea iarbă. Lucruri simple, dar care ne umblă. Ce spunea Aristotel chiar și aici prezent lângă noi, că unui suflet remarcabil nu-i străină-i nebunia. Deci, practic, oamenii care au curajul să se exprime așa cum sunt ei, cumva trec peste părerile altora și nu mai țin atât de mult cont de ele, cum faci și tu, că bătrânii de lângă casele voastre de acolo... Trebuie să fii un ipocrit să faci la toată lumea pe plac. Până la urmă sunt om. Și ai voie să... Și ai voie, mai și greșești dacă vrei. Dragi prieteni, o să intrăm în partea de misiune spațială în care îl provocăm pe Daniel să ne răspundă în maxim 30 de secunde, 25-30 de secunde pe răspuns, că sunt multe întrebări pe care le-am scris, care țin așa de datinile noastre de suflet, de iubire, de suferință și o să vedeți că am scris mai multe pe care le putem lua să vedem cum putem să servim într-un răspuns scurt audiența noastră. Dacă viața omului este un vas de lut, care parte din tine mai este încă nearsă? Mândria. Asta este eficiență de 4 secunde.
Care a fost impuritatea din sufletul tău care a ieșit la prima ta frământare? Ce ți-ai adus aminte când ai făcut prima frământare și ai văzut că ceva din tine începe să lucreze? A spune frica. Nu există curaj fără frică. Aș mai spune că sunt impurități care au trebuit să iasă afară și mai ies încă acele crize de identitate. Vrei să fii văzut, vrei să fii apreciat. Dar tu faci asta practic pentru cauza ta, adică ăsta e scopul, adică cumva e nevoie să ieși puțin în față de mulți alți care nu ies în față, de acolo bătrânii satului din Maramureș. Nu ies în față pentru că ei au învățat acea cumințenie pe deplin. Acum că ies în față, am fost împins în față de către voi, că eu nu am știut și Tragem de tine dacă ești un om rar. Vreau să vă spun că de multe ori mă pierd în ițele astea tehnologiei moderne. Ca să vă dați seama, eu încă mai folosesc un telefon cu butoane. Am o soție acasă care se ocupă de tot ce înseamnă afacerea noastră de familie și până în prezent am scăpat, nici măcar card nu am și n-am scos niciodată bani cu cardul, dar nu vreau să fac din asta o virtute, pentru că sunt comod. Va veni vremea când voi fi strântorat să folosesc și eu cardul. Să mai mergi prin țările vestice? Da, mă duc cu soția mea când mă duc. Da, sunt un om comod care îmi place foarte mult ceea ce fac și asta mă hrănește foarte mult. Mi-ajunge cât fac. Cât, așa, din cercetările tale și investigațiile tale proprii, câtă suferință trebuie să îndure un om până devine un vas frumos? Doamne, ce subiect sensibil atins. Dacă ar fi să avem un brand, noi românii, brandul nostru trebuie să fie suferința. Gândiți-vă cât suferă acest popor în continuare, gândiți-vă la cât a suferit și cât a fost de asuprit și cotropit și totuși au ieșit acele perle. Cum? Dumnezeu nostru nu ne lasă. Ca și diamantul din cărbune, prin frecarea aia, prin fricțiunea aia. Cred că mai e nevoie de ceva suferință ca să ne dăm seama cu adevărat cine suntem. Dar nu mi-o doresc, sincer. Dacă Dumnezeu o îngăduie și o va îngădui, ce să zic, nu pot să spun decât, Doamne, Tu știi, cât să apeși. Și prin frecarea aia care se întâmplă, adică conflictul care vine din afară, cum gestionăm noi conflictul, frecarea aia în sine de energie interioară produce ceva zdravă în om. Ce produce? Le gestionează câteodată Domnul Hristos, le ia El asupra Lui, ca să nu le ducem noi cum ar trebui. Noi nu trebuie decât să avem credință, câteodată când nu mai putem. Dar ne fac bine și aceste frământări. Care a fost locul sau momentul în care tu te-ai simțit că așa te-ai spart de diferite programe vechi și ce anume te-a făcut să te refaci, să te pui la loc? A fost un moment interesant în viață când mi-am dat seama că nu am pe nimeni lângă mine decât pe acel desculț numit Hristos, care umbla desculț pe drumuri, care m-a îmbrățișat și mi-a spus: te iubesc așa cum ești. În ciuda faptului că în perioada aceea când eram foarte departe de El, lumea îmi spunea o să-L bată Dumnezeu. Și în momentele acelea cruciale a fost prima mea rugăciune sinceră, pe genunchi undeva într-o cameră, soția mea îmi spunea: există Dumnezeu, roagă-te. M-am rugat ceva de genul: nu te cunosc, nu știu, dar vin odată și dăm bătaia aia ca să scap. Pentru că acel gând care m-a măcinat tot timpul că o să primești o bătaie era mai dureros decât bătaia în sine. Și atunci a fost prima oară când acea dragoste divină m-a luat în brațe și parcă mi-a intrat în fiecare por al trupului, acolo pe genunchi, am început să plâng și am simțit parcă o dragoste materializată care se revărsa peste mine și mi intra în fiecare por și îmi spunea: te iubesc așa cum ești, așa cum ești jegos. Vino să schimbăm lucrurile împreună. Și eu într-un Dumnezeu al iubirii cred. Nu cred într-un Dumnezeu care mă așteaptă după colț cu buta de baseball. Așa că, dragi privitori, să știți că Dumnezeu vă iubește foarte mult. Stai să mă adun puțin. Acum, ce ți-a spus Dumnezeu în atelierul tău când nu ajungeai să mai stai cu El, să mai crezi în El? Că ai avut momente în care vezi că faci, vezi că muncești, vezi că trudești, frămânți și totuși ceva acolo nu tot timpul adică încercarea aia, ori stai cu El în timp ce frămânți, ori stai fără El în timp ce frămânți. Încerc
să nu uit niciodată această mare taină, că atunci când intru în atelier să făuresc un vas, la sfârșitul zilei, primul la care trebuie să-i arăt este Dumnezeu și apoi să vi-l arăt vouă. El este cel care va spune, da, mă onorează. Păi cum? Cum am făcut vasul ăla? Cu dragoste. Procesul în sine. Procesul în sine, dacă acel vas nu este stropit din sufletul tău cu dragoste, gândindu-te la această taină că în mâna ta sunt strămoșii tăi și tu trebuie să-i refăurești. Acolo este și o vorbă interesantă printre olari la noi, că toți ajungem oale și ulcele. Poate ați auzit-o în poporul român. Așa că și eu mă rog, la rândul meu, după ce nu o să mai fiu în lumea asta, să mă descopere un olar iscusit și să mă răfăurească într-un vas frumos. Gândindu-mă la aceste aspecte, în primul rând că Dumnezeu mă vede acolo în atelier, eu trebuie acel vas să-l însuflețesc. Chiar dacă nu va fi cel mai spectaculos vas, dar am datoria să stropez din sufletul meu peste acel vas. Că atunci când va merge la marginile pământului, în New York, la Coreea de Sud, să vorbească despre nația noastră. Așa vorbesc eu despre strămoșii mei. Îi port și toate aceste semne pe care le veți scusute pe noi nu sunt nimic altceva decât istorie țesută pe noi. Și oriunde ne-am duce în lumea asta, îmbrăcați în straiele astea, suntem cei mai buni ambasadori. Eu duc aici pe bunicul și toată datina care a fost acolo în satul meu românesc. Pe acele oale caut să scrafitez formele care au fost la noi în Maramureș, să le povestesc oamenilor că în Maramureș încă se mai face ceramică. M-au ales cei din Coreea de Sud să-mi ard vasele la o firmă renumită, la LG. Un sălbatic cu părul mare să se ducă acolo să facă vase ca ei să le promoveze printr-un filmuleț. Și nu-i meritul meu, la este... nivel internațional, adică toată lumea a văzut reclamele alea care rulau și în... Da, mare succes am avut după această reclamă care pe mine m-a contrariat foarte tare, să ajung să fac o reclamă la un cuptor cu microunde și n-am înțeles cum, domnule, să fac o reclamă la un cuptor când eu de fapt promovez alte valori, nici măcar nu folosesc cuptor cu microunde. Dar după ce soția mea a analizat și a zis, măi, e o firmă importantă, LG, te cheamă acolo să-ți promovezi vasele, să le arzi în cuptorul lor. Și eu eram, cum, domnule, cum o să ardă ei un vas la 1000 de grade într-un cuptor cu microunde? Și ei mi-au scris că au inginerii lor care au pregătit totul în așa fel încât vasele mele să poată fi arse în acele cuptoare. Da, au făcut ei o capsulă dintr-o fibră ceramică care se folosește la navetele spațiale, care izolează foarte bine și microundele lucrează din interior spre exterior. Și în acea capsulă în care am băgat vasul cu capsula. Și s-au făcut 1000 de grade, se poate vedea pe reclamă, n-am vrut să-i mințim pe spectatori, așa că prima dată am făcut proba și pe urmă am început filmările, da. Și am devenit oarecum viral, așa cum se povestește prin lumea asta, în Coreea de Sud, pe urmă prin America, prin alte țări pe unde sunt cuptoarele. E o reclamă la o firmă importantă. Mai târziu m-au chemat de acolo la cea mai mare întâlnire a meșilor din lume și am mai stat 2 săptămâni, tot așa cu oalele din Maramureș și cu un filmuleț care mi l-au făcut ei să promovăm România. Numai, din păcate, România n-a avut ochi să vadă lucrul ăsta și... Că nu te-au finanțat românii, te-au finanțat cei de acolo. Nu-i vorba, nu m-au finanțat și nu vreau să mă plâng pentru că eu reprezint până la urmă România și nu mă interesează cum și ce fac cei de lângă mine, dar mi-aș fi dorit să am un film de calitate cu România. Mi-au dat un filmuleț care era foarte pixelat și n-am putut să-l prezint. Dar asta este, probabil că nu trebuie să spun, este un ghim pe care mă împunge un pic în suflet. Dar pe de parte poate să fie și un apel la cei care într-adevăr susțin cauza, că brandul nostru românesc este mult promovat în afară și chiar să facă materiale calitative cu oamenii care sunt meșteșugari ca și tine și să promoveze datinile astea vechi care încă mai sunt prin diferite locuri ale țării și să vă faceți bine treaba cei care lucrați în instituții. Am văzut că acum în Ministerul Turismului au apărut niște oameni care își doresc o școală de meșteșuguri, își doresc să revitalizeze turismul ăsta experimental. Chiar a fost invitat fiul meu la București ca și imaginea acelui proiect. Mă bucur că la Târgu de Turism, da. Și în trecut au fost și sunt oameni care, într-adevăr, au reprezentat România cu bine. Dar nu pot fi toate perfecte și... Dacă te numești tu, că te-ai numit într-o emisiune Bulgăre de lut, ce parte din tine nu este încă definită? Îmi spune și nevastă mea că nu m-am maturizat. Dar nici nu știu dacă vreau să mă maturizez. Vreau să rămân așa un ciudat, un copil, unul care mai aleargă de sculți. Atunci când ies vasele, dansează pe lângă ele. Dacă m-ar vedea lumea în atelier, ar râde de mine.
Cred că asta nu s-a maturizat, încă mai am nevoie de... Da, esență frumoasă și de asta, și esența aia de copil, cum spuneam și cred că în Corinteni sau în Matei 18:3 zice că s-au întors discipolii către Iisus și l-au întrebat: Mântuitorule, ce să facem ca să cunoaștem împărăția cerurilor? Și erau niște copii lângă și Iisus le spune: uitați-vă la acești copii și de nu vă veți întoarce să fiți iarăși ca niște copii, nu veți cunoaște împărăția lui Dumnezeu. Cu niciun chip, spune acolo, ce interesant. Da. Doamne, învață-ne iubirea, ce mare taină e asta. Doamne, Cei învață-ne copii iubirea. iubesc necondiționat, se ceartă, se împacă. Nu e vorba aici numai despre a-l ierta pe aproapele tău. Dacă nu l-ai și iubit după ce l-ai iertat, nu ai făcut nimic. Ai rămas tot acolo. Noi iertăm de multe ori ca să fim bine în relațiile noastre, dar uităm că de fapt dragostea lui Dumnezeu ne cere să ne sudăm inimile unul de celălalt și să fim cu adevărat copiii Lui. Cum o să ne cunoască lumea că suntem copiii Lui dacă nu, așa cum spunea Mântuitorul Hristos, dacă vă veți iubi unii pe alții? Nu există altă formulă, nu există alt pașaport de trecere în împărăția lui Dumnezeu decât această iubire necondiționată. Să-L iubesc pe semenul meu ca pe mine. Doamne ajută. Bineînțeles, mă iubești pe mine. Porți o haină veche a bunicului tău, ce ai moștenit din ADN-ul străbunilor tăi și nu ai vrea sau nu ai voie să pierzi? Că e acolo în cromozomii tăi încă a rămas activă trăirea asta. Aș putea spune cumințenia din satul românesc și mulțumirea pe care totdeauna au avut-o. Deci un fel de simplitate pe care el toată viața o poartă. Simplitate dusă la esență. Bunica mea din partea la maică mea, 10 copii, niciodată nu s-o plâns că e greu, niciodată. Ce caracter! Gândiți-vă că se așezau cu toții la masă, mâncau și copiii și nepoții și nu era duminică să nu invite pe cineva care nu are unde să meargă să mănânce. Asta am văzut în casa bunicilor din partea lui mama. Din partea lui tata, bunicul meu a fost un fel de înțelept al satului, mai venea lumea, chiar mi-am adus aminte înainte de emisiune că ce o să facem noi în acel podcast? O să povestim. Și de multe ori se întâmpla acasă la bunicul că veneau oameni și zicea: măi Grigorie, zicea, am venit până la tine. Dar după ce ai venit, mai Văsălic? Am venit să povestim. Oamenii aveau timp. Noi acum ne plângem că nu mai avem timp. Cine ne-a furat acest timp? Avem atâtea mijloace moderne să câștigăm timp. Avem telefoane mobile, avem mașini, avem avioane și spunem că am câștigat timp, dar toată ziua îi aud pe oameni spunând: dom'le, n-am timp, nu pot, nu. Mâncăm pe fugă, mâncăm din farfurii de polistiren, mâncăm la volan, nu mai stăm la masă îmbrăcați frumos, să facem un semnul crucii și să ne rugăm cu toți să spunem: Doamne, binecuvântează această masă, și să stăm privindu-ne în ochi să mâncăm. Unde am pierdut pe drum? Uite, bunicii mei nu aveau atâtea, dar aveau aceste secrete. Și mă provoacă foarte mult această simplitate și această cumințenie de a te mulțumi cu cât ai și să fii bucuros. Nemai vorbim de vadovei, mă teleportez în copilărie și mă văd și acum în carul bunicul meu din partea lui taică meu, mi-a păstrat toate caietele și pe versul acolo unde făceam liniuțe îmi scrie câte o epistolă. Și le-am descoperit după ce el nu a mai fost și le citesc și plâng. Păi, era un adevărat spectacol când ne punea în carul cu fân, mă punea acolo în acel car care mirosea dumnezeiește și el mergea în fața bivelor și cânta pricezne și eu eram suspendat între rai și pământ și țineam în brațe un ulcior să nu cadă ulciorul din car, aveam un ulcior de lut și eram responsabil cu acel ulcior, dar sufletul meu plutea și eram atât de fericit acolo, într-un car cu fân. Dragilor, nu-ți trebuie mult ca să fii fericit. Este foarte simplu să fii fericit, este foarte greu să fii simplu. Asta îmi urmăresc, să redevin simplu. Spunea și Leonardo da Vinci la 1500 că simplitatea este ultima sofisticare. Mm-hmm. Deci încă de pe atunci și-a dat seama că oamenii nu mai sunt simpli și că de fapt ca să ajungă să fie simpli e nevoie să înlăture, să îndepărteze multe din programele pe care oamenii le adună în viață. Deci ce a deschis Daniel Leș acum e înduhovnicit cuvântul său. Ce înseamnă cu adevărat că ai afirmat asta iarăși undeva, că satul românesc ne salvează pe noi, nu noi salvăm satul? Nu poți să crești un copil fără un sat. Cum învață acești copii în sat? Vă dau un simplu exemplu care poate să fie foarte grăitor. Ne așezam cu toții la masă și primul care era servit, îi se punea în blit, era bătrânul casei, bunicul. După aceea era tata, femeile mai bătrâne și în ordine până la ultimul era cel mai mic. Acum s-a inversat lucrurile.
Cel mai mic este servit primul, că dacă nu dă din picior și trântește, și el știe că totul e despre el. Ori când în satul românesc cel mai mic aștepta să-i vină rândul și vedea că primul bunicul-i servit, îi dădea cinste și întâietate acelor percăruni și ascultau și intrau în rândul. Așa învățau respectul față Așa de învățau vârstă. respectul. Este un exemplu care mi-a venit acum, dar multe alte exemple care se făceau, cum îi educai în spiritul ăsta a muncii, fiecare avea ceva de făcut, trebuia să dai la purcei sau la găini, erai implicat. Acum avem multă tehnologie, ne-am înstrăinat, chiar fiind în aceeași casă, câte 5 sau câți om fi, fiecare cu ecranul lui, cu televizorul lui, cu camera lui, și uite așa ne înstrăinăm și uităm că suntem în creozetul lui Dumnezeu. Eu sunt recunoscător că încă tu mai ești și că poți să verbalizezi datinele noastre prin care practic emoția leagă suflet de suflet ca să se... că unde suntem doi în numele lui Isus vine și El. acolo, și atunci e nevoie cu o imperativă și urgentă capacitate ca fiecare om să încerce pe cât de mult se poate să se conecteze cu alt om într-o măsură reală, nu într-una digitală, că de asta zic că e bine că ne vedem și noi față în față, pentru că tu ești într-o parte a țării, eu sunt într-o parte a țării, dar se simte că se creează ceva care e mai înalt decât suntem noi ca ființe individualizate. Suntem în grădina lui. Suntem în grădina lui. Dragul meu, unde se ascunde esența vieții? În munca la roată sau în liniștea în sat? Cum o vezi? Muncă fără liniște nu ai cum. Liniște prea multă fără muncă devii leneș. Eu cred că ele se împletesc foarte bine în sat și trebuie să faci ceea ce faci cu pasiune. Îmi doresc și îmi impun în fiecare zi să fac cu drag ceea ce fac. Este un secret. Mă duc la locul meu de joacă sau mă duc la altarul care mi l-am făcut acolo în atelier și văd acea roată de olărit ca un altar în care eu trebuie să mă hrănesc de acolo. Da, liniștea din când în când e necesară într-un mod cu adevărat liniștit. Nu o liniște din asta fabricată, acum am 5 minute, trebuie să mă liniștesc. Nu, sunt momente în care îmi iau răgaz să fiu eu cu mine, să mă detașez, să mă desprind de lucrurile cotidiene și să-L percep pe Dumnezeu într-o altă formă, să-L redescoper și în natură și în apusul de soare și să mă mai am și eu pe mine ca om, să mă mai răspăs și eu pe mine, că de fapt noi nu suntem ai noștri, noi suntem ai lui Dumnezeu și nu suntem numai ai noștri, suntem și ai familiei, și ai nepoților, și ai prietenilor noștri, așa că din când în când ia-ți răgaz și fă-ți timp și pentru sufletul și pentru vasul lăuntric, pentru că noi vedem doar vasul, dacă vorbim de olărit, doar forma exterioară. Dar dacă te uiți înăuntru, să vezi că are o altă formă și pe acea formă au rămas degetele olarului când au fost finisate. Așa și pe corpurile noastre, pe sufletele noastre, sunt degetele lui Dumnezeu acolo, au rămas amprenta aia. Să nu uităm că suntem ființe spirituale care pentru o vreme locuim în aceste vase de lut. În această casetă cu părul mare locuiește adevăratul Dan Leș. Ea se va duce, se va zbârci, dar de-abia dincolo de poartă vom redeveni ceea ce deja am fost creați să fim. Vreau să mărturisesc că Daniel Leș nu este departe de poezia eminesciană, adică dacă încă nu te-ai apucat de poezie... Dacă mă mai lauzi mult, am toate șansele să mă smintesc, știi? Dar este o cadență și un ritm și o vibrație foarte puternică, pentru că totul pui cu o foarte mare precizie în cuvinte, ceea ce înseamnă că în poezie poți să strângi din lumea invizibilă, să faci vizibilă trăirile pe care tu le vezi. E ceva fenomenal că ai ajuns la acest nivel și asta spun cu deplină obiectivitate, încercând să aduc lumea obiectivă și să nu fie ceva preferențial că îți spun ție, dar spun din afară ceva ce o spun cu drag și fără niciun fel de interes, că ai această înclinație să aduci dintr-o lume nevăzută în lumea văzută ceva care poate prin poezie, care intră foarte repede în subconștient cu o emoție, lucrurile tainice și poate că în viitor te apuci și dai puțin după și la ce Condei. termin tonele de lut care le mai am de frământat în viață, poate că mă apuc și de asta. Te pui mâna pe Condei, nu? Când misiunea mea e alta. O să ai 10-12 ucenici acolo sau poate 12 ucenici care să facă lutul și tu pui în poezie.
Când modelezi un vas, simți așa cumva că modelezi și destinul tău? Fiecare părticică mă văd și eu pe mine și când am aflat și când am descoperit acest adevăr că mă modelează și pe mine acel vas, nu numai eu pe el, văzând compoziția, materia care se lasă apăsată și cu cât este mai frământat acel bulgăre de lut, cu atâta ies mai tare impuritățile afară. Și de multe ori suntem tentați să ne plângem că avem parte de frământări. Dar sunt cele mai benefice pentru suflet, chiar dacă nu le înțelegem și nu le-am înțeles și nu mi le mai doresc. Vă spun sincer, am trecut prin multe frământări în viață, dar dacă Dumnezeu mai îngăduie, eu nu pot să spun nu. Acel vas care eu îl iau în mână, el nu poate să spună nimic către mine. El se lasă în mâna mea. Ceea ce trebuie să facă omul cu Dumnezeu. Așa ar trebui. Numai că de multe ori noi îi dăm sfatul lui Dumnezeu și spunem cam ce să facă. Când îi cerem prea multe decât ni se cuvine. Da. Ce urmări din viața ta se văd în obiectivele pe care tu le creezi acum, în cauza aceasta pe care am vorbit-o, de a crea o comunitate, un sat maramureșan autentic, cu datini, cu design, cu arhitectură veche? Ce din trecut vrei să refaci sau vrei să păstrezi? Că tu peste 100 de ani nu o să mai fii, o să mai duci 100 că bei horincă bună cu antibiotice bune. Și după 100 de ani, practic, ce vezi tu așa în cauza sufletului tău că ai vrea să rămână acolo? Aș vrea să rămân așa o dâră, chiar dacă prin munca pe care o fac, oale, niște căsuțe pe care le restaurăm acolo. Și aș vrea dacă strănepoții mei o să fie curioși ce a făcut bunicul, să avem ce să le arătăm. Să nu mă duc dincolo fără să creez un loc în care ei să mai aibă un reper. Un reper, de ce o spun asta? Sunt un pic îngrijorat de ce o să vină prin informația asta prelucrată vizual, nu mă tare pricep, dar văd inteligența artificială. Schimbarea realității. Schimbarea realității. Toată lumea vorbește cât e de bună inteligența asta artificială, nimeni nu vorbește despre prostia artificială care se poate naște în urma acestei inteligențe artificiale. Nu vin să combat această tehnică, doar asist și mă uit. Ceea ce îmi doresc foarte mult este să pun acolo un reper la care oricând, dacă copiii mei vor să se întoarcă, să știe că acolo pot să găsească o roată de picior de olărit, lutul se extrage de la 3 metri, se pot făuri oale, se pot arde chiar și într-un cuptor cu lemne, pentru că eu așa am învățat meseria după rânduiala veche. Dacă se ia curentul mâine, eu știu să fac oale, să-mi exercit meseria. Să știe copiii mei că se poate pune în grădină o roșie sau mănânce o roșie bună, nemodificată genetic. Să știe copiii mei că atunci când se secere grâul, după ce l-ai zdrobit acolo și faci pâinea, paiele care au rămas poți să învelești o casă. Să știe copiii mei că în curte poți să ai câteva găini la care să-i dai de mâncare și să ai o carne bună. Și uite așa îmi doresc această comoară pe care am primit-o de la bunicii mei să le dau mai departe. Dacă vor vrea, eu cred că sunt dator să creez o insuliță care, dacă o să ne fie greu, să putem merge acolo pe ea. Deci, eu, așa, din ce văd din afară, tu ești cumva un mijlocitor între lumea veche și lumea nouă și vrei nu doar să păstrezi, dar să adaptezi lumea socială și aglomerată la ceva care poate să fie de fapt un medicament, că tu acolo ce faci, prin faptul că omul vine și olărește și învață și se mai dezbracă puțin la îngheț și mai intră într-o copcă și mai mănâncă o roșie bună și trăiește în acel aer natural. Practic, dacă pedalăm prea mult cu copca asta, o să-mi aud vorbe că sunt cu rușii sau cine știe ce. Dar mă gândesc că tu practic oferi un mediu de tratament, un fel de clinică spiritualo-fizică pe care omul are o șansă să vină nu doar în tabere, dar să viziteze Casa Olarului, încât să primească, cum ar merge 10 zile la tratament la băile Tușnad sau Herculane, să vină mai degrabă la Casa Olarului și să aibă parte și de o învățătură tainică pe care tu o dai uneori până noaptea târziu cu mulți oameni dragi, acele pilde și metafore vechi. Și își doresc să spună timp deoparte, nu eu sunt cel care produce minunea în ei, este Dumnezeu. Eu sunt doar un fel de intermediar. Le-am deschis poarta și am spus, hai să ne jucăm, hai să explorăm. Da, avem nevoie într-o lume care se mișcă cu așa o viteză. Gândiți-vă că
suntem ca într-un linghișpir. Când ne dăm jos, parcă nu mai suntem obișnuiți să stea lucrurile și să fim normali. Și atunci eu îi duc spre acea normalitate, fără să-mi atribui niciun merit, pentru că meritul în continuare l-au acei bătrâni care încă mai sunt pe câmp, care încă mai cosesc iarba manual, care încă mai vin cu pălmile crăpate și îți oferă acea roșie gustoasă și bună și noi descoperim acele gusturi din copilărie, facem pâinea cu mâna noastră, o băgăm în cuptor și o scoatem afară aburind și o frângem și încingem în ulei presat la rece de floarea soarelui, care încă se mai face la noi în sat acolo. Un de lemn sănătos. Exact, sau o smântână, un groștor, cum spunem noi, de bivoliță, sau lapte acru și cu pâinea aia. Sunt lucruri simple. Acolo vreau să-i duc pe oameni să vadă, să redescopere aceste simplități frumoase și să se hrănească. Asta e centru de tratament, adică vă spun... Dar să nu creadă lumea că... Nu mergeți doar ca să faceți olărit, ci mergeți ca să faceți, de fapt, un tratament și fizic și spiritual și chiar vă invităm să ne fie cu folos, da. Să ne fie. Se poate spune și așa. Dar nu sunt medic, să știți. Sunt doar olar. Are taine multe, Daniel. De ce oamenii fug de imperfecțiuni, dar iubesc vasele imperfecte? Că există această tendință că vor să se uite ceva ce nu-i foarte bine șlefuit, dar totuși înăuntru e o imperfecțiune. Poate că prin acel lucru imperfect vor să se perfecționeze pe ei înșiși și de ce se vrea asta? Nu știu exact, dar eu știu că la școală mi s-a spus de multe ori că nu sunt bun de nimic. Perioada aia comunistă, când nu era nimeni interesat să-ți descopere talentul tău, să te ducă pe drumul tău, trebuia să intri într-o grilă, să-ți vadă harul. În schimb, am avut parte și de profesori foarte buni, un profesor de fizică, nu știam eu fizică prea multă, dar la o lucrare de control n-am știut nimic la lucrare, în schimb i-am făcut portretul în timp ce el stătea la catedră nemișcat. Era foarte, foarte pictural așa. L-ai desenat? L-am desenat și la sfârșit, când a strâns lucrările, eu nici nu mi-am dat seama cum a trecut timpul. Din greșeală mi-a luat și desenul, cel care strângea lucrările, și l-a dus în față și mi-a dat un 10 pe acea lucrare. Un om care a înțeles că te poate aprecia și pentru altceva, chiar dacă nu știi fizică și nu o să fii un mare fizician sau matematician, că noi lucrăm cu formele, lucrăm mai mult vizual, dar au fost și oameni preserați în calea mea care au văzut acest talent care Dumnezeu mi-a dat și m-au încurajat. Pentru mine, la vremea aceea comunistă, în perioada comunistă, să vină un profesor de fizică să spună felicitări, ești bun la desen. De asta eram în piept și am spus, știu ce fac, mă duc pe ceea ce sunt talentat. Și ți-a văzut calitatea și nu defectul. Exact. Dacă ne vom focusa pe defecte și dacă le ascultăm pe toți care ne spun că trebuie să fim ca și ei, trebuie să uităm lucrurile astea. Ce s-a pierdut în satul de astăzi și ce te doare pe tine cel mai tare când vezi în această patrie sfântă? S-au pierdut șezătorile. Doamne, dacă te plimbai acum 20 de ani, 15 ani pe ulițele din satul românesc, oamenii stăteau la poartă, povesteau între ei, jucau cărți, cele bătrâne le învățau pe cele tinere cum să toarcă, mai spărgeau o sămânță, se adunau în casă unii la alții să lucreze împreună, că lucrau mai bine, aveau poveștile și rândurile lor. Acum, din nefericire, în satul românesc, de când a intrat televiziunea și toate grăcăriile astea. Au făcut drumuri și acum și farmacia și magazinul. E cam pustiu satul pe ulițe. Dar totuși în zile de sărbătoare, rânduiala asta cu mersul la biserică, îmbrăcați în straie cu toții foarte frumoși, vin tinerii din străinătate acasă și își fac nunțile aici după rânduială. M-aș focusa pe multe lucruri care încă le mai au și astea trebuie scoase în evidență. Dar dacă m-ai întrebat, mă doare acest lucru, să mă plimb prin satul meu și să nu văd duminica lumea la poartă. Asta mă doare. Hai să mărturisesc ceva, dragi prieteni. De fel când zbor, îmi iau semințe de floarea soarelui cu mine și sparg când am vreme și observ ultima oară când am făcut asta. S-a mai întâmplat și în alte dăți, dar acum a fost mai accentuat faptul că cred că în ADN-ul nostru, că atunci când spargem semințe, alte procese mentale mi-au apărut și am început să scriu niște lucruri pe care vi le mai trimit uneori și nu totul și văd că procese mentale care practic scot dinăuntru nostru sufletesc la suprafața mentalizării și verbalizării unor lucruri și vă mărturisesc că însuși procesul acesta care este în ADN-ul nostru poate să fie uneori un medicament de a scoate la suprafață, cum face și Daniel prin olărit,
drumul nostru interior și ne dă un sens, ne dă o sclipire, ne dă o flacără care se aprinde și când facem lucrurile pe care bunicii noștri le-au făcut, când ADN-ul nostru să facem ce au făcut și ei, să adaptăm la ceea ce vor face și cei de după noi, că o să vină și ei. Cât adevăr mai vezi în vorba bătrânilor și cât am uitat noi să ascultăm de la ei? Sau ce adevăr mai vezi în ei? Adevărurile astea, dacă nu știi să le decriptezi, le auzi doar și nu le înțelegi. Și ei vorbesc și în pilde și în metafore. Vorbesc și în pilde și vorbesc puțin, dar foarte condensat. E acea diferență de care vă vorbeam între schimbul informațional și vorbele cu Duh. Încă acel țăran și-a păstrat această cumințenie de a vorbi Dumnezeu prin el și totdeauna e oarecum o ascultare de cel de sus când să vorbești și când să taci. În acele epistole pe care bunicul meu mi le-a scris pe caiet, îmi spune într-una dintre ele și faptul că să învăț să tac când sunt invitat. Ți le-a scris pentru când vei crește. Când voi crește. El, fiind copil, când aveam 6-7 ani, când făceam acele liniuțe, fiindu-i foarte greu și în război, nu s-a așteptat să trăiască atâta, 80 și ceva de ani și a zis, nu vreau să trec dincolo fără să-i spun aceste taine nepotului meu iubit, Daniel. Și îmi scrie foarte multe acolo și mi le-am casetat toate ca să vorbească cu mine acum. Ți-a scris pentru viitor. Mi-a scris pentru viitor. El și-a dorit foarte mult să ajung mare, să-l înțeleg ce vrea să-mi spună și mi-a scris acolo în caiete, în cazul în care nu o să ne mai întâlnim aici pe pământ când eu o să fiu mare, să am aceste scrieri. Și în aceste scrieri îmi spune și despre aceste lucruri de a vorbi puțin, de a asculta, de a respecta pe cel de lângă mine, de a-i da întâietate. Lucruri de bun simț. Lucruri de bun simț pe care ei le-au avut în sat. Ce frumos. De aceea e foarte important atunci când te duci într-un sat românesc să nu plătești doar să-ți faci un selfie cu cel care e lângă tine și să nu-l îmbrăcăm pe țărarul român. Asta vă spune subtil, deci da, vă spun pentru că eu văd un pic, satul românesc e un pic agresat de mașini scumpe, care circule cu viteză pe acele ulițe cu praf, deranjează găinile de prin curți, vin să facă un selfie, vin să-și pună pe Instagram să aibă like-uri. Acolo nu e vorba de o vânătoare de like-uri. Dacă te vei cuminți și te vei da jos din mașina ta, indiferent dacă e scumpă sau ieftină, și vei merge și îi vei urmări pe acei oameni la munca câmpului, ascultându-i, nederanjându-i, vei afla această taină a cumințeniei. Dacă nu, vei rămâne cu un selfie și cu câteva like-uri și e foarte puțin, doar atât. Am văzut niște filme, adică niște scene dramatice din teatru pe care tu l-ai organizat în mai multe locuri din țară, în care porți crucea lui Isus și chiar o să pun și pe ecran acum câteva lucruri pentru voi. Împreună cu mulți actori amatori, suntem o echipă acolo și am făcut-o până de curând în preajma sărbătorilor de Paști. Sunt lucruri dramatice care se întâmplă, bine, la nivel de a readuce emoția, de fapt, în oameni. Și vreau să te întreb, în ce moment din viața ta ai simțit pentru prima dată chipul sau trăirea lui Hristos într-un om din fața ta? Și dacă ți aduce aminte, care și cum? Acum, cu eforturile de memorie, îmi dau seama că foarte mulți oameni se mișcă în jurul nostru și sunt acei Hristoși care, acei purtători de Hristos și sunt câteodată chiar Iisus Hristos și dacă nu-L recunoaștem, suntem cei mai nefericiți. Am făcut această scenetă, unii ar putea spune un happening, o scenetă religioasă, culturală, artistică. În care erai agresat, practic, de către amatorii de teatru roman. Da. Eu am făcut-o cu scopul de a nu uita ce s-a întâmplat în preajma sărbătorilor. Văzându-ne împinși oarecum de societatea de consum, din ce în ce mai tare și hăituiți de-a dreptul, vedeți ce se întâmplă cu toate magazinele care vând, care nu mai vezi decât sacoșe, mașini giftuite, uitând de acel Hristos care își ducea o cruce în spate. Și am primit așa un gând, cum ar fi nebunia asta să nu zic nimic decât să iau o cruce în spate și să trec printre mașinile lor, să-i încurc puțin.
să nu Ceea uite ce ai că și făcut? ceea ce am și făcut până la urmă și mi-am auzit multe vorbe pe tema asta, Foarte bine. dar le-am dus înainte știind că cauza mea este normală, de a le arăta copiilor că de Paști cineva a murit pe o cruce cu brațele larg deschise, spunându-le vă iubesc și vă iert. Aici, în cuiul ăsta care curge sânge, din palma aia, sângele ăsta mi-l dau pentru tine, Dan Leș, ca tu să ai intrare la Tatăl și tu să-ți fie spălate acele păcate. Și acest adevăr sfânt al nostru, al nației române, al credinței noastre, de această iertare, ca să o înlocuim cu un iepuraș, cu niște artificii, este oarecum sfidător. Am spus, trebuie să fac ceva. Și asta am făcut cu riscul să devenim caragioși câteodată, dar din fericire lumea a apreciat și au fost foarte mulți care au venit la aceste spectacole jucate pe stradă. Din punct de vedere psihologic, pentru mine este un act de a trece peste orice fel de nivel de rușine, pentru că rușinea este una dintre cele mai grele comportamente sau grele comportamente de scos din om și prin faptul că tu faci așa ceva și te faci de rușine în fața la poate 1000, 2000, 3000 de oameni care vin și asistă la această scenetă, practic tu ai ajuns din afară, spun, la un nivel în care poți să treci peste rușine și să faci lucruri care sunt de fapt de a însufleți o experiență veche pentru oameni care sunt însuflețiți acum. Și o văd ca un act de curaj care poate să fie exemplu pentru ceilalți să scape și ei de rușinea lor, care de fapt am văzut cât de puternică poate să fie în oameni și cât de mult îi ține pe loc să nu facă lucrurile esențiale ale sufletului de frica că ce o să spună ceilalți dacă fac asta. Când spunem în rugăciunea Tatăl nostru, izbăvește-ne cel rău, acest rău este și rușinea. Într-adevăr. Și sunt multe alte rele care ne împrintează viața pe care trebuie să le eliminăm. Să spunem, rușinea este cel rău, Mare adevăr. mândria este cel rău, hai să vedem cum ne scoatem afară. Care este pentru tine esența morții? Este sfârșit sau este durere? Sau este un început? Moartea Că e o datină la Moartea noi. este cel mai frumos lucru care ți se poate întâmpla în viața asta. Dacă ești în păcat cu Dumnezeu și cu tine. Este acea trecere dincolo, de unde începe. Noi venim de acolo de sus pentru o vreme în aceste case de lut, dar când se vor desface aceste case de lut, ne vom întâlni din nou cu Tatăl Ceresc. Nu am frică de moarte, mi-am învins-o, n-am fost pus la încercare într-atât de tare încât să mă sperie și nici nu vreau să fiu pus la încercările care au fost supuși Sfinții Părinți în închisori, bătuți, schinjuiți, bătându-le cuie în cap și ei se rugau pentru torționarii lor. Dar nu mi-a este frică de moarte că am primit această iertare. Dacă avionul spre Baia Mare când mă întorc pică, eu sunt în păcat că știu unde mă duc. Mai grav este atunci când n-ai această credință în Dumnezeu. Atunci moartea s-ar putea să fie o stare foarte, foarte grea pentru cei care încă nu s-au împăcat cu Creatorul. Și un exemplu foarte bun, cimitirul de la Săpânța, de lângă voi, de acolo, care practic pictează faptul că omul s-a împăcat cu acest drum al morții și... Nu numai că s-a împăcat, râdem de moarte. Acolo se râde de moarte. Asta făceau și dacii. Exact, conceptul cimitirului vesel. Acolo se râde de moarte. Facem has, nu contează. Dar totuși ne interesează ce o să fie scris pe crucea noastră după ce plecăm. Și de aceea trebuie să avem grijă. Revin la întrebarea care mi-a pus-o, ce lași în urmă? Aș vrea pe crucea mea să scrie nu mai mult decât atât. A fost un om. Nu cel mai vestit olar, nu premiile din străinătate. A fost un om. Atâta mi-aș dori. Ce nu ai voie să trădezi din meseria ta, indiferent de vremurile în care suntem? Nu am voie să mă industrializez. Nu am voie să fac oale la metru cub. Nu am voie să permit în atelierul meu vreodată să intre chinezărismele sau de dragul vânzărilor, cum de fapt se întâmplă în multe alte locuri. Spirituale din România. Exact. Da, și aici nu aș vrea să dau prea tare, dar de multe ori văd chiar și în curțile mănăstirilor că se vând niște chiciuleți aduse din China. Am văzut și eu. Poate ne-om trezi vreodată și vom spune avem atâția meșteri în jurul nostru care încă mai fac acele lucruri autentice. Pe acea femeie care a împuns
2-3 ani, 2-3 ierni acolo pe cămașa aia și s-a țesut istoria pe cămașă, n-are voie să fie concurată de o mașină cu comandă numerică, să-i bagi modelul și să facă o ie care să o concureze pe beata alelea Măriuca, care cu mâinile ei tremurând mai face o cămeșă. Și muncea 3-4 Acești luni oameni la o trebuie cămașă. exact, trebuie să trăiască. Meșterii noștri populari trebuie să trăiască din ceea ce fac. Producătorii noștri locali trebuie să trăiască din munca lor. Nu sunt demn să mă plimb cu coșul prin supermarketurile mari, să-mi pun produse aduse din alte țări și lângă mine vecinul meu să nu-și poată vinde ouăle. Asta este o tragedie. Și dacă trag un semnal de alarmă și aș avea ceva să le spun celor care mă văd acum, le spun atâta. Dacă cumperi de la un producător local, îl ajuți să țină copilul la școală. Dacă cumperi de la un supermarket, îl ajuți pe ăla să-și mai ia un iaht. Trebuie să decizi ce faci. Cine ești tu ca și patriot? Nu trebuie să scoatem toată ziua steagurile, să ne dăm grozav că suntem cei mai mari patrioți. Așa ești patriot. Cumpărând de la cel țăran, obosit, cu palmele crăpate, cu fața brăzdată de ani care au trecut peste el și vine să se aducă în fața ta cele mai bune bucate. Și eu trebuie să mă duc în supermarket să cumpăr de la ei. Nu știu dacă în emisiunea e potrivit să Este că vorbim lucrurile astea, dar mă dor strămoșii mei. Pentru că ei s-au chinuit și s-au trudit să-mi aducă neinfectată această tradiție și eu să asist cu mâinile așa, uitându-mă la toate chiciurile care intră peste tot. Made in China, cât, cum, asta mă doare. Mi-aduc aminte de o scenă, a fost acum câțiva ani, am luat de la o bătrână, era vară, undeva pe lângă mănăstirea din Bucovina, am luat niște roșii și în timp ce se apleca, era în vârstă, avea 90 plus, bănuiesc, să-mi culeagă roșiile de pe jos, de unde le vindea la marginea drumului și curgea sudoarea de pe frunte de căldură și a picat pe roșiile alea. Și îmi aduc aminte că am avut gândul, eu nu trebuie să spăl Este asta. o scenă de film, de Tarkovski. Că efectiv e munca ei, e sudoarea ei, e ce a făcut ea înăuntru ei ca să crească roșiile alea, care să aibă timp să le vândă și să ia niște bani care să-și întrețină viața și poate să-și plătească curentul la casă, că era sărmană singură și se vedea că mai are niște roșii prin curte și hai să le pun la vânzare pentru oameni care opresc pe aici cu mașina să ia. Și m-a și durut, n-am spălat roșiile alea și am mâncat așa cu sudoarea frunții ei, pentru că era simbolic gestul sufletului ei pus în materie și am zis trebuie să iau ADN-ul ăsta, că biologic am gândit, și să-l pun înăuntru ca să nu-l pierd eu. Ce frumos. Și a trebuit și acum când mai merg pe la piață... Asta ar trebui predată în școlile noastre la copii, la tineri. La tinerii care vin și să vadă cum se face agricultura asta, curată, organică. Mă mai duc pe la țărani când mai merg prin piețe și iau astea care sunt zbârcite, roșiile zbârcite, merele zbârcite, dați-mi-le mie că am eu hack de ele, că nu le mai ia nimeni și le aruncă. Da. Și acum ies în fața acele lucruri colorate, fructele și legumele colorate, și oamenii le iau că rezistă mai mult acasă în bucătărie decât alea care sunt zbârcite, care în câteva zile le mănâncă viermi și le iau pe alea, mai fac oțet, le mai pun la blender, adică le găsesc rostul și nu le las să se strice, pentru că știu că alea care sunt mai spurcate de vreme și nu le-a conturat frumos, sunt mai organice, pentru că au și viermi, alea care au viermi mai ales sunt bune pentru corp, că viermile este proteină bună și pe alea le iau și le mănânc, le duce corpul. Așa am fost în ADN-ul nostru, eu n-am fost obișnuiți cu asta strălucitoare care sunt... Sau cu tot felul de mâncări exotice care... Da, exact. Peste noi. De ce vezi că imperfecțiunile ne fac mai adevărați? Ce înseamnă aceste lucruri? În primul rând, suntem conștienți că avem imperfecțiuni și o să-l privim și pe semenul nostru cu îngăduință. Acolo când spunem iartă-ne greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Deci până acolo trebuie să mergem încât, așa cum eu, după câte am făcut într-o zi și câte fac într-o săptămână și nu le știe nimeni decât Dumnezeu, așa cum mă iert eu pe mine ușor, așa trebuie să le iert și pe semenul meu. Să nu îi le taxez. Să nu mă uit la acele imperfecțiuni și să îi le arăt cu degetul. Să nu ții conturi. Exact, să nu țin conturi. Văzându-mi imperfecțiunile, pot să fiu mai maleabil și cu asta mă ajută. Deci, chiar dacă noi am vrea să fim desăvârșiți aici pe pământ, nu există așa ceva. Există decât atâta. Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă pe mine păcătosul.
cu problemele, cu păcatele care le am, nu mă identific cu acel păcătos, dar sunt un păcătos iubit. N-am nicio garanție că mâine nu o să mai fac. N-am nicio garanție că pe tărâmul minții mele nu se mai instalează un gând, că mai vin gânduri pe adresa veche. Și stau așa și mă mir. Zic, Doamne, cum a mai venit gândul ăsta? Dar mă duc cu acel gând și îl spăl acolo la poala crucii lui Hristos. Doamne, așa cum mă vezi tu, cu neputințele mele. Neputințele mele mă fac mai uman și mă fac dependent de Hristos. Pentru că ne dați seama că fără El eu nu pot. Cum ar fi o lume perfectă? Toată lumea să fie perfect, n-am mai avea nevoie de Hristos. De aceea oamenii ăștia super învățați, ei nu mai au nevoie de Hristos. Pentru că au ajuns atât de perfecți încât l-au scos pe Dumnezeu afară. Și spun, da, Doamne, mă duc duminică la biserică, mai fac și o cruce, spași, trecăciune. Nu. Dacă nu ești cu El de mână în fiecare zi și să-i spui, uite, păcatele astea ți le dau ție, transformă-le, ești cel mai nefericit. Așa că imperfecțiunile mele și dacă ar fi să mă laud eu cu ceva în viața asta, ar trebui să spun, cum a spus și Sfântul Apostol Pavel, nu pot să-ți dau decât ce am făcut, neputința din mine. Și acel om care strigă, o, nenorocitul de mine, strigă Apostolul Pavel, cine mă va salva de acest trup de moarte? Vreau să fac binele și rău stă lipit de mine, decât Hristos. Așa că aceste neputințe, eu zic că ne înduhovnicesc mai tare când ne fac dependenți de Hristos. Pentru faptul că ai spus asta, o să facem așa o mărturisire că, dragi prieteni, pentru dumneavoastră, ai voștri păcătoși, Daniel și Alexandru Pleșa, ne cerem scuze dacă uneori inoportunăm drumul vostru, dar căutăm să ne ducem cauza mai departe și uneori nu suntem la fel de poate normal ca și ceilalți, dar prin felul nostru încercăm să aducem un strop de datină, de lucruri din străbuni și să facem lucrurile simple, de bun simț întru totul în fiecare zi, de mână cu Iisus Hristos, cum tu ai afirmat. Care este pentru tine, dragul meu Daniel, misiunea reală a unui om și a ta pe acest sfânt pământ? De câteva lucruri cred eu că voi da socoteală la sfârșitul vieții. De familia mea, și mi-am scris sus la intrare în casă, binecuvântată să fie pacea familiei mele. Voi da socoteală de copiii mei, de doamna care stă lângă mine, pe care trebuie să o iubesc cum și-a iubit Hristos biserica. Și mă mai întreba ceva Dumnezeu acolo, cred eu, de ce n-ai trăit viața asta cu bucurie tot timpul? Pentru că ți-am făcut-o atât de frumoasă. Cred că vom fi trași la răspundere de ce nu ne-am bucurat mai mult. Și asta îi spun poporului român, bucurați-vă, dragilor, bucurați-vă că încă în țărișoara asta noastră nu o ține nici Uniunea Europeană în mână, nu o țin nici rușii, nu trebuie să ne fie frică, o ține tocmai Dumnezeu în cău cu palmele lui. Atâta timp cât eu mă încred în Dumnezeu, nu mi-e frică nici de ruși, nici de nimeni, decât de acea frică sfântă să nu-L supăr pe El. El ne ține în cău cu palmele lui. Așa că, ce să zic, sunt dator să-mi fac meseria cum trebuie, să o fac cu bucurie și la sfârșitul vieții nepoții se poate să spună, bunicul a fost un om. Vreau să strâng mâna pentru ceea ce tu dăruiești la fiecare om, aceste mâini de olar cu multă sămânță de ADN vechi și străbunii tăi încă vorbesc prin tine, adică se vede, se simte și se percepe lucrurile astea că ești, cred că, unul din oamenii care a strâns în ADN-ul tău și asta te face să exprimi datinile la sute de ani de români autentici, de oameni înțelepți ai acestei patrii care eu sunt purtător de multe călătorii în România și văd cât de mult încă mai vor oamenii să păstreze și nu mai reușesc la fel de mult. Și pentru faptul că tu ai această rânduire înduhovnicită și în spirit și în ADN-ul tău, te felicit pentru munca pe care tu o faci, prin tabele pe care tu le faci, prin Casa Olarului, prin această comunitate de oameni care vine să se vindece de treburile aglomerate de la oraș și ești un om rar care merită să ducă mai departe și să nu te oprești nicio secundă din această cauză pe care tu ai, să trudești, să faci tot ceea ce tu sau ți este dat pentru că poți, pentru că ai oameni și pentru că ai și putere în tine și se vede în glasul tău că ai acest patos, această energie care îți ține cauza să fie vie și vreau să susțin și eu cu ceea ce pot acest drum al tău, oricât mi este mie dat cu putință să fac cunoscut acest mesaj al tău, al lumii tale interioare, să duci mai departe cauza, dar să nu te oprești nicio secundă din ea. Să ne ajute Dumnezeu să nu ne smintim, să rămânem cu minți și să nu uităm că suntem un bulgăre de lut în mâna Marelui Olar, Dumnezeu. Mulțumesc că ați avut răbdare cu mine. Mulțumesc că ați avut răbdare cu mine. Dragi prieteni, suntem onorați că l-avem pe Daniel și aici și
E un om de foarte mare valoare pe care vă invit să-l vedeți unde puteți, dar mai ales când mergeți prin nordul țării, prin nord-vestul țării, să mergeți acolo la Casa Aularului și e un număr mai mare de case care vă poate găzdui și să vedeți care poate să fie trăirea voastră, înțelegerea voastră. Acolo se întâmplă și alte procese psihice, poate să scrieți, poate să stați la olărit, poate să stați de vorbă cu Daniel și să vedeți că există încă ceva în datina asta pentru care foarte mulți români din lume, din ce în ce mai mulți, au început să se întoarcă în România pentru că pare că ar fi înzestrată cu un duh care are grijă de noi, cum a spus și Daniel, cu o sămânță a lui Iisus Hristos, a lui Dumnezeu, care vine și ne poartă încă însuflețiți, bucuroși și aducând cauza veche a străbunilor noștri, să o ducem mai departe, să o migrăm către viitor. Daniele, și îți mulțumesc foarte mult pentru ceea ce faci, ești și poți să aduci acestei țări. Mulțumesc! La revedere, dragi prieteni!